A, la baie? La baie nu contează Să mă duc unde. la baie? Hai, du-te la baie. Hai că mă duc la baie. Mă duc să mă spăl bine, că mă duc dincolo. Ok, mă duc. Ia! Da, mă lași! Mă lași, ce naibii? E faină? Dar ce are, că ia apă numai. Da! Cu aromă de varză. Cu aromă de varză murată rău de tot. Bine, zi. Ce vrei să rău? Nu fi obosită, că auziți că pe urmă e party. Trebuie să ne petrecem. Muzica populară. Să vă petreceți. Da, populară. Mai aveți varză de desfăcut? Uite și aia, cred. Câte desfăcuim, mă? 5? 5. Cred că cu asta, ultima. Asta, da. Dar nu credeți că ales mai bine? Că văd că sunt mai mari, mai întregi. Păi o să le desfacem pe toate. Madi și alegem. Au? Pentru că 100 am făcut noi și am mâncat noi odată. Eu cred că trebuie toată. Sigur. Da, ce ai? Pentru că 100... Uite, tai aici, în chiuvetă, în partea asta, Madi. Apă caldă. Ok, acum ce trebuie să facem? Acum trebuie să aștepți. Am pus tot și ceapă? Doriți să mirosiți Sigur, și dacă aceapă? mi-e place. Este aici, nu? Da, da, da. Am înțeles. Cât de măruntă pot? Cât de măruntă. Se poate. Să nu se simtă ceapa în sarmale. Da, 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 da. Că știe. Asta unde are? Asta e de tocat, știi, să punem jos, la fund. Că de 2 ani de zile n-am mai fost acasă la așa ceva. Da, da. Da. Dar făceam singur. Ei, uite, m-a prins și pe mine. Ah, nu, că dacă îmi curge rimelul e un pic deranjant. Asta nu poate. Fii atent, cât am Zici? tocat până acum nu mi-au Care? curs ochii, Ia, deloc. dăm de la tine, că celelalte fură... Da. E. Este. De la sfârșit. Ah, E. hai, uite, am nimerit una mai... E, când o termini, e sarea în gură. Ce-ți plouă în gură? Sarea în gură, zic, când la final. Nu taie? Le facem direct foile sau Uite cum tăiem le doar fac eu. așa? Cotoarele. Și Tăiem foile, cotoarele și facem foile? foile, O da. iau așa. Să fie aici, la Iau o... desărat. Mă, dar trebuie... Deci eu am curățat, am tocat câteva cepești și nu rezistă cuțitul ăsta. Deci trebuie ca scuțite. Tu ai de la de pâine, n-ai ce. Are N-avem ceva la care cuțite. Nu. Contează Lasă foarte că mult. o facem atunci pe loc, știi? Lasă-o. Ha? Contează enorm. O ognă. Da, dea-o, lasă acolo să curgă. Doris, mai mărunt? Mi s-a scurt rimelul, zi repede. Hai, dragă, A? dacă